Hai mă, hai. S-a făcut tatuajul ăsta lui Azteca, i s-a decojit din soare, a devenit soare cu pojar, mâncava și. Dar acum lăsăm Caterinca la o parte. Ții minte că gen tatuajul ăsta era, ce dracu ai zis mă, că trebuie să și-l acopere, că avea niște conotații de ăștia, însemna ceva de rău în Japonia sau ceva de genul. Și l-omorau aia, dacă se ducea în Japonia îi puneau cuțitul la gât și l-omorau, făceau harakiri cu ei, băgau sabia în burtă. Bro, de ce-i bagă mâna în gâlul Dan, ești prost? Vreau să o moare? Bro, deci n-are costum de motocicletă, chat. Later. A dat snipe de 400 de euro, what the fuck, chat. Hai. Bă, dar mai mie mi se pare că gen Dan are vocea diferită față de piese vechi. Că gen are, știți, toată lumea cred că știe piesele cu astea, că gen alea vechi, outro și alea sunt rupere, mâncava și nimerau astea, alea starau de tot gen. Sună bine și pe piesa asta, gen e mai melodic așa, știi, e mai melodic. Cred că așa se zice, nu? E tare ca idee, e tare. Eu când am ascultat piesa asta, gen prima dată, eu credeam că zice Oh My, gen Oh My. Și gen era All Mine. Ne uităm după la colo, chat. Nu-mi trebuie droguri ca să fiu high. Sunt ceea ce Mamă, mișto pantalonii ăștia, 4000 de euro. sunt ce tu visai. Banii fac vânt, zici că se vantai. Nu sunt de puterea, tu nu știai. Nu-mi trebuie droguri ca să fiu high. Sunt ceea ce sunt, ce tu visai. Cred că m-am jucat Cryo-Fear, bro. Banii fac vânt, zici că se vantai. Nu sunt de puterea, tu nu știai. Noi doi versus ei și așa a fost mereu, minereu. Zici că am dat de aur, nu niciun clișeu. Tu ai fost acolo când m-am pierdut pe traseu, mai ajung. Bă, dar cine dracu vede prin ochelarii ăștia de sus, gen? De ce are ochelari cu 2 ochi, gen? Mai are... Cine dracu vede pe sus, ești prost? Ajutat să mă întorc oricât ar fi fost de greu. Am zis că suntem la muzeu, relaționăm amândoi în goana după leu. Nu mai win-uri cu aia, nu am dat niciun rateu. Cu brigada noastră în față-i facem varză cu tupeu. Îți dai seama, gen, să ai ochelarii ăștia ia vara la mare și să se bronzeze doar așa, știi zic? Da, mă, e tare piesa, bravo lor.